realizat, probabil dacă vă uitați în bumerang sau pe cartul nostru, ați văzut și reclama. Revizuța, practic, ce urmărește? Urmărește, în primul rând, desenele pe care voi le faceți. Sunt foarte mulți copii care au trimis desene la redacție și scrisorele. Cele mai frumoase scrisori le publicăm în revistă. Aveți un poster care faceți colecția cu date. Dar da, aveți și activități practice, da? Origami, unde să faceți din acest număr pe gate, pe și vulpea. Și mai aveți un rebus pe care să-l rezolvați integrama, unde aveți premiul mascota Garfield în acest număr.